Bună ziua, dragilor, și bun găsit la întâlnirea cu profanul. Este ora 16 și noi ne-am făcut de treabă, nu? Așa, Ștefania, cu clasa 5-a. Tema pentru... Ștefania este aici. Tema pentru... Acasă... Clasa a... 4. Hai să vedem. Efectuați utilizând regula. Alan N. Alan N. Ori Alan M. Ori Alan M. Egal cu Alan N plus M. Alan N plus M. Deci utilizăm regula asta să facem... Da. Aici este o proprietate la putere. Da. Știi ce vrei? O să noi recapitulăm toate proprietățile. Bine. Da? Da. Și pe urmă regăsirile facem funcții de nevoile acelor. Da. Deci, cum se mulțesc două puteri care au aceeași bază? Da. Să copii baza și să ne exponenți, da? Dar știi de ce? Da. Ia să vă facem și un exercițiu aici. Adică 2 la a 3-a ori 2 la a 3-a ori 2 la a 5-a. Înseamnă, ce înseamnă 2 la a 3-a? Să scriu pe 2 de 3. 3 ori. Deci 2 ori 2 ori 2 ori 2. Da, de 3 ori. Și în continuare să mulțim. Iarăși. Da. 2 ori 2 ori 2 ori 2 ori 2 de 5 ori. Și acum când îi numărăm, 2 de câte ori? De 8 ori. 8 ori. Nu? Așa. 8, adică 3 plus 5, nu? 2 la 8. Ăsta e motivul. Deci, în practică, a ieșit ideea asta. Nu că eu venit unui așa spune proprietatea asta să ții tu minte că e la mine. Nu. Deci este o proprietate venită din practică. Și hai să o luăm pe prima. A la 0 face 1, nu? Este una din proprietățile foarte importante de început, prin 2. A doua este asta. A treia. A la N, împărțit la A. Așa. La N, egal. Și se scade exponenții. Corect. A la N minus M. Da. M minus M. Și iarăși putem face un exemplu ca să înțeleagă prietenii noștri, să înțeleagă că nici asta nu-i venită în, așa din mintea uneia la întâmplare. Iată, 2 la 5-a împărțit la 2 la 3-a. Este egal. Înseamnă că e 2 la 5-a ori 2 ori 2 ori 2 de câte ori? De 5 ori. Deci 2 ori 2 ori 2 ori 2 ori 2 ori 2. Împărțit la... Haideți, vă rog. Da, da. Deci 2 ori 2 ori 2 de 5 ori, împărțit la... Împărțit la 2 ori 2 ori 2 de 3 ori. Deci 2 ori 2 ori 2 de 5 ori, împărțit la 2 ori 2 ori 2 de 3 ori. 2 ori 2 ori 2 de 3 ori, da? Ei, și e simplu aici. Dacă am face calculul 2 la 5 fac 32, împărțit la 8 face 4, 4 în final. De ca și cum aș zice, un 2 se simplifică cu un 2, da? Un 2 cu 2 ăsta și 2 ăsta cu 2 ăsta. Bine, Cristina, am uitat să spun, bine ai venit. Așa, 2 ori 2, deci 2, 2 ori, 2 la a doua. Care înseamnă cine? 2 la puterea 5 minus 3. Da? 2 la 5 minus 3. A ajuns și Ștefania la puteri și a spus că toți s-au mirat că ea știa toate acestea. Vezi, dacă am participat la lecție, la lecția asta care noi făceam tema, acum mai a fost și eu ușor. Știi ce mi-am propus să... Cristina, mi-am propus să trecem în revistă toate proprietățile. Da. Așa? Și să, pe urmă, când aplicăm, le aplicăm funcție de situații de care avem noi, așa, da? Deci cum se mulțesc? A la 0 face 1. Da. Cum se mulțesc două puteri care au aceeași bază, scopi baza? Și se adună exponenții. Perfect. La împărțire se scad. Perfect. 4. 4. Ah, a la N, totul la M. Da, asta. A la puterea N ori M. Așa va fi. A la puterea N ori M. Și ca să vedem concret că așa este treaba, uite, luăm un exemplu. 2 la a 3-a, totul la a 4-a. Înseamnă? 2 la puterea 3 ori 4. Da.
Dar ca să vedem, să ne explicăm asta, adică să înțelegem bine, da? Adică eu vreau să o demonstrăm, pur și simplu. Dar vreau, Cristina, să nu înțelegi că e ceva miraculos, eu vin tu neaminte, așa o chestie. Mai pe scurt scriem baza și mulțim exponenți. Așa este, dar vreau să arătăm asta prietenilor noștri, că acest lucru... Scriem 2 la 3 de 4 ori și... stai! Deci ăsta 4 ne spune așa, să scrii 2 la 3, ori 2 la 3, ori 2 la 3, de 4 ori, da? Zice, 2 la 3, ori 2 la 3, ori 2 la 3, ori 2 la 3, din cauza exponentului 4. Da, da? Și acum scriem la fiecare grupă 2 de 3 ori. Foarte bine, așa? Sau acum știi ce îți propun? Da. Uite, suntem la mulțire. Cum se mulțesc două puteri care au aceeași bază? Să copii baza și să adune exponenții. Deci dacă sunt 2 sau 3 sau 4, să fie sănătoase. Da, toate. 2 la puterea 3. 3 plus 3 plus 3 plus 3 de 4 ori. Face 2 la puterea 4 ori 3. Da, 4 de 4 ori 3, nu? Da. Și face 2 la puterea 12. 2 la a 12. Am demonstrat asta, mă, Cristina. Da. Deci asta am vrut să fac eu. Nu să iau mecanic proprietatea. Ci să înțeleg, mă, că asta e toată povestea. Și dacă ar fi, de exemplu, 2 la 5-a, totul la 4-a, scriem 2 la 5-a, 2 la 5-a, 2 la 5-a. Totul la 4-a. Scriem 2 la 5-a de 4-a. Așa, păi ăsta spune, zici, băi, de 4 ori spui ce aia e aici, da, mă. De 4 ori. Și noi am făcut așa. Și prima adunăm 5 plus 5 plus 5 plus 5 de 4 ori și face 2 la puterea 20, da? Bun. Deci face 2 la puterea 5 ori 4. Noi ne ghișiți. Nu desfășurăm așa. Da, nu. Nu. Noi trecem cu proprietatea și o aplicăm. Și face 2 la puterea 5 ori 4, 20. Așa. Deci, tema pe care o facem noi astăzi, hai să le spunem prietenilor noștri, puteri, da? Puteri. Aici o să discutăm toată povestea. Deci, 1, 2, 3, 4, 5. Ce fericiți ar fi cei care, mă rog, dacă ar ști, când în momentul ăsta predăm așa frumos lecția asta, ea s-a acolo acasă, a intrat pe Prof Online și ar fi dat lecția foarte interesantă. Așa că, când mai găsim pe câte cineva, mergem pe stradă și mai găsim pe câte cineva, zic, băi, tu ce clasă ești? A patra. A, nu, a cincea. Băi, deși și faci, intri pe Prof Online la ora cutare și găsești lecția acolo. Nu așa facem? Da. Așa facem. Bun. Următoarele proprietate. A, orb în paranteză. Totul la n, egal cu a ori a la n, ori b la n, da? B la n, da. Deci, cum se ridică un produs la o putere? Da. Fiecare zice la acea putere. Da. Da? Deci dacă vezi găsi vreodată așa, 5 ori 3, totul la a doua, totul la a treia, la a patra, hai să zic, ca să nu se ridică cu niciuna de bază. Egal cu 5 la a treia. 5 la? 5 la... 5 la 4. Ori 3 la 4. Asta este. 5 la 4 ori 3 la 4. Deci dacă găsiți așa. Și invers. Dacă veți avea așa. 7 la 2 ori 8 la 2. Cum mă scrii pe 7 la 2 ori 8 la 2? Egal cu 7 ori 8. Totul la 2. 7 ori 8 totul la 2. Deci se citește și din stânga spre dreapta și dreapta spre stânga. Da? Deci această proprietate... Dar cum o fi oare, ca să o înțelegem bine, că este adevărat? Păi, hai să luăm și noi așa. 5 ori 3, 5 ori 3, nu? Da. 5 ori 3, după a 4, înseamnă 5 ori 3 odată. Ori, iarăși 5 ori 3, ori 5 ori 3, ori 5 ori 3. Așa când spune ăsta, de 4 ori. Da? Și acum eu văd. Pe 5 de câte ori l-am văzut aici? De 4 ori. Așa este, 5 la 4. Da. Și pe 3 de câte ori l-am văzut? De 4 ori. 3 la 4, perfect. Deci nu e o proprietate, așa cum am spus mai devreme, care a venit unii a visat noaptea și el de la a doua zi s-a pus și a scris-o. Nu. Este din practică. S-a vrut să se scrie mulțirea mai ușor. Da? Deci nu o să scrie un câr de 3 ori, 3 ori, 3 ori, 3 ori, nu știu cât, zic, de 4 ori, de 7 ori. 6 asupra B totul la N egal cu A la N supra B la N.
Deci când se ridică o fracție la o putere, ridic și numărătorul la putere respectiv și numitorul. Și el de sus și el de jos. Ne convingem? Da. Să ne convingem. 2 supra 3, totul la a patra. Ce înseamnă? După cum spune ăsta, de sus, exponentul, băi, scrii de 4 ori, 2 ori 3, 2 ori 3, 2 ori 3. Da. Zice și noi. 2 supra 3 ori 2 supra 3 ori 2 supra 3 ori 2 supra 3 ori de fapt atât, stop, nu? Și egal cu 2 ori 2 ori 2 ori 2 ori 2 de sus de 4 ori, da? Deci că 2 la 4 și 3 ori 3 ori 3 ori 3 de jos 3 la 4. Este 2 la 4 supra 3 la 4. E adevărat. Da? Da. Deci e adevărată și proprietatea asta. Deci adică o fracție la o putere înseamnă să adică și numărătorul și numitorul la acea putere. Ei, acestea sunt cele 6 proprietăți pe care trebuie să le țineți minte și pe care să zicem când cineva vă trezește din somn. Ei, Ștefania, zici, a orbe, a orbe totul la el egal cu ala, el orbe la el. Da? Sau asupra pe totul la el egal cu... sau A la N ori A la M egal cu A la N plus M. Deci așa le zici. Nu zici bună dimineața sau știu eu. Zici au urmezi acolo. Da? Cine o fi venit, să vedem. Așadar, această proprietate e foarte... Bine. Vă înseamnă. Această proprietate merită să ține minte și toate cele 6 proprietăți și pe baza lor vom lucra. Acum, Ștefania ne pregătea un set de exerciții după o proprietate. Nu interesează. După ce știm noi, să facem operații, da? Da. Te rog. 2 la puterea 19 ori. 2 la 19 ori. Ori 2 la puterea 21. 21 egal cu Ștefania repede, da. 2 la 19 plus 21. 2 la 19 plus 21 și egal cu 2 la puterea 4 la 30. Următor, viteză mare. 12 la 21 ori 12 la 21 ori 12 la 31 egal cu 12 la 12 la 21 plus 31, da, egal cu 12 la 52. 12 la 52. Alte găsiți unde de sub, trebuie. Calculați utilizând regula A la N. Nu mă interesează. 2 la 91. Da. Împărțit la 2 la 21. 2 la 21. Egal cu 2 la 91 minus 21. Care face? 2 la? 2 la 80. 70. Da. Altul? 15 la 34 împărțit la 15 la 31. Egal cu? Egal cu 15 la 34 minus 31. Care face 15 la? 15 la a treia, da? Da. Următorul? 5 la puterea 4, în paranteză, da. Totul la a 6-a, așa. Egal cu 5 la? Egal cu 5 la a 6-a ori 5 la... Nu, 5 la 4 ori... 5 la 4 ori 6. Da. Avem proprietatea, bă, și numai te uita, 5 la 4 ori 6, să ai 5 la puterea 24. Apoi 7 la 8 în paranteză. Da. Totul la a 3-a. Așa. Egal cu 7 8 ori 3. 8 ori 3. Și egal cu 7 la puterea 3 ori 8, 24. Alte chestiuni? 2 ori 7 în paranteză. Da. Tot la 14. Așa. Egal cu 2 la 14. La 14. Deci ori 7 la 14. Foarte.
paranteză, totul la 7. Egal cu? Egal cu 3 la 7 ori 5 la 7. Exact. 12 la 24. Da. Am părțit mai 3 la 24. 3 la 24. Egal cu? Egal cu... Nu avem aceeași bază. Dar pe 12 îl puțin zice 3 ori 4? Da. Zicem, egal cu 3 ori 4, totul la A, 24, totul la 24, împărțit la 3 la puterea 24. Adică când nu avem baze diferite și avem un număr care știm că are o putere într-un fel ascunsă, așa. Deci, am văzut că incorporat în 12 e 3 ori 4. Și acum e un produs la o putere. Fiecare la acea putere, adică în proprietatea. Egal mai departe cu 3 la puterea 24 ori 4 la puterea 24, nu? Împărțit la 3 la 24. Și egal cu? 3 la 24 împărțit la 3 și 24 face 1 și rămâne 4 la 24. Da? Deci răspunsul este 4 la 24. Să mă pune să-l calculez. Știți că am apățit-o. Deci e important să lăsăm așa, 4 la 24. Hai să mai vedem încă o dată. Aici am fost un pic derutate. Deci 12 la 24, împărțirea 3 la 24, avea să spuneți voi, dar nu se poate, că n-am aceeași bază. Bine, bine. Însă am o șmecherie, că 12 e 3 ori 4. Da? Și 3 ori 4 înseamnă 3 la 24 ori 4 la 24 și împărțirea 3 la 24. Unul din factori se împarte la celălalt, da? La 3 la 24, 3 la 24 face 1 și rămâne 4 la 24. Sau, mai fiindcă și ăsta era 24 și ăsta era 24, mai pot să spun așa, și într-o altă variantă. 12 împărțit la 3, totul la puterea 24. Că am avut baftă. Că am avut aceeași exponent. Da. Și 12 împărțit la 3 face 4. 4 la 24 era răspunsul rapid. Da, să mă gândim și eu. Da? Așa trebuia. Văzut și în varianta asta. Că avem o proprietate. Când avem două împărțiri a două puteri care au aceeași exponent, atunci înseamnă 12 împărțit la 3 totul la 24. Avem așa. A supra B totul la N înseamnă A la N supra B la N. Da. Așa, da, continuăm. 125 la puterea 45. 125 la puterea 45. Împărțit la 5 la 45. 5 la 45. Vedeți că acolo a scris 45. 45 ai zis, nu? Da. A, păi înseamnă cu cealaltă. Înseamnă ce? 45, aici e 45 sau 49? 45, da. Adică 125 împărțit la 5, într-o paranteză, totul la 45. Corect. Și 125 împărțit la 5? 5 în 12... Eu aș zice 5 la 3, că 5 la 3 face 125. 5 la 3 împărțit la 5 face 5 la 2. Deci răspunsul este 5 la 2 și dacă îi împărți efectiv, ar fi 25. Da. Da? Că 5 în 12 merge de 2 ori, 5 în 5, da, da, 25. Da. Și atunci 25 este 5 la 2, devine 5 la 2, totul la 45. Și ar spune aici, e 5 la puterea de 2 ori 45, 2, 5 la 90. Da. Ăsta este răspunsul corect, scris sub formă de putere. Așa, mai departe. Numărul 7 ca o sumă de puteri ale lui 2. 7 o sumă de puteri ale lui 2. Să fii 2 la, 2 la, 2 la. De câți termeni? Adică... Nu răspund de câți termeni. E treaba noastră. De la 8 a 2, 2 la 3 a 2, 8, da? 2 la 2 a 4, 2 la 2 a 4. Hai să scrim așa. Ca fiind 4 plus 2 plus 1. Da.
Asta scrim ca sumă. Sumă de putere, așa o zis. Ah. Ca o sumă de putere. Deci o sumă de putere. Da. 4 plus 2 plus 1. 4 poate fi scris ca fiind 2 la a doua. Plus 2 la a întâia. Plus 2 la a întâia. Plus 1 la 0. 2 la 0. Da, 2 la 0. Că puterea lui 2. Plus 2 la puterea 0. Și așa l-am scris pe 7 ca o sumă de puteri cu baza 2. Da. 2 la 0 plus 2 la 1 plus 2 la a 2. Da. Hai să scriem pe 11. 11 ca o sumă de putere. Hai că vă dau și una. 9 plus 1 plus 1. Dar 9 nu-ți place. 9 nu-ți place, că nu-i putere. 8. 8. A, da. Plus 8. 2. 8 plus 2 plus 1. Plus 2 plus 1. Și 8 înseamnă 2 la a 3. 2 la a 3 plus 2 la a 1 plus 2 la puterea 0. Plus 2 la 0. Excelent! Deci 2 la a 3 plus 2 la a 1 plus 2 la 0. 0. Păi n-am mâncat altul. Am eu chef acasă. Dar mai avem mai multe. Mai multe? Da. Ia să văd. Scrieți numărul 31 ca sumă de putere ale lui 2. Hai, gata. 31. Egal cu. Cel mai aproape de 31 care se poate ridica, să scrie ca o putere. De 25. Nu, dar 25 nu-i puterea lui 2. Da. 20. 32 ar fi, dar îl depășește. Da. Atunci mai puțin de 32. 30. Jumătatea lui 32. 32. Hai să zicem, 2 la 3. 12. 2 la 3 cât a făcut? 2 la 3, 8. 8. 2 la 4? 60. De la 4. De la 4. Adică 8 ori 2. Asta trebuie. Da, o 16. 16. 8, 16 ori 2, 32. Da. Și depășește pe 31. A, adică... ne oprim la 16. Da. Deci zicem 16 plus... Cât mai este până la 31? De la 16 până la... Am putea scrie... O secundă, o secundă. Să vedem cât mai avem de la 16 până la 31. Parcă 15. Da. Plus 15. Da? Dar pe 15, da. Cum îl putem scrie? La rândul lui, iar ne apucăm de treabă. Da. Deci, pe 16 e bun. Zicem 2 la 4, da? Plus 15. 2 la 4, 2. 2 la cât ai cel mai apropiat de 15? 2 la 5. 2 la 5, 32. 2 la 3, 2 la 3, 8. Da. Pentru că dă 8. 8. Iar 2 la 4 fac 16, îl depășește, da? Da? Deci vine 2 la... A. Îți zicem așa, 8 plus 7. Da. Da? 8 plus 7, până la 15, mm-hmm. Rămâne 7. Și egal mai departe. Pe 8 îl scrim ca 2 la a 3. Deci egal cu 2 la a 4, 2 la a 3, plus 7. Dar pe 7 l-am mai scris odată. 2 la a 2, dacă nu vreau să mă uit sus, pe 7 îl scrim ca fiind 4 plus 3. Ăsta e 7. Da? Și egal mai departe, acum aș spune, egal mai departe cu 2 la 4, plus 2 la 3, plus 2 la 2, e 4. Da, 2 la 2. Așa? Plus 3, da, 3 la rândul lui e 2 plus 1. Da. Da? Plus 2 plus 1. Și egal mai departe cu 2 la 4, plus 2 la 3, plus 2 la 2, plus 2, 2 la 1, și plus 1, 2 la 0. 0, da. 2 la 0. Copii, fetelor, este momentul cel mai frumos al ghiștii. Nu pot să trec pe lângă momentul ăsta ca să nu vă amintesc ceva. 31 cum înseamnă? 31, hai să scriu, 31 este 3 ori 10 plus 1. Da. În baza 10. Adică da. Așa scriu, așa am învățat noi încă din clasa a doua, întâi, a doua, acolo, da? 3 ori 10 plus 1. Și egal mai departe, cu 3 ori 10 la 1 plus 1 poți zic 10 la 0. Da? 3 ori 10 la 1 plus
10? Păi 3 din la timp partea aia, 10 plus 1 care e până la 1, ia plus 0, plus... O secundă. 3 ori 10 plus 1. Da. 1 ăsta, poți să spun 10 la 0. Orice număr la puterea 0, nu este 1? Păi atunci de ce e 3 ori 0 la puterea 1? Unde e 3 ori 0? Acolo. 3 ori 10. 10 la puterea 1. Păi la puterea 1, 10 ăsta. Nu l-am mai pus. De regulă îl punem, dar acum l-am pus. 3 ori 10 la 1. Că 10 la 1 faci și tu 10. Da. 3 ori 10 la 1 plus 10 la 0, adică plus 1 ori 10 la 0. Eu pot să zic 1 ori 10 la 0. Încă o dată. Deci 31 se scrie ca fiind 3 ori 10 la 1 plus 1 ori 10 la 0. Că face 31, 3 ori 10, 30. În tot felul îi descompunem. Așa, da. Da, ca 30. Și altfel, adică în diferite mentalități. L-am scris în baza 10, se spune. Da. Ca restul al împărțirii la 10. Deci faptul că îl împărțim din 31 la 10, merge de 3 ori și rămâne restul 1. Deci 3 ori 10, da, nu? Plus 1. Iar pe 1 acela a scris ca fiind 10 la 0, că avem așa această proprietate. Așa. Și mai vedem un alt număr. 734. Cum îl scrim pe ăsta? Înseamnă 700 plus 30. Da, 700 plus 30 plus 4 egal cu 700 plus 30 la puterea 4. 700, dar în loc de 700 pot să zic cât? 7 ori 100. Da. 7 ori 100 plus 3 ori 10. Nu? Nu le 3. 30. A, da. 30 înseamnă 3 ori 10? 3 ori 10, da. Da, 3 ori 10 plus 4, care poate fi scris, egal cu 7 ori 10 la a doua. 10 la a doua. Cu 100 face 10 la a doua. 10 ori 10? Da, 10 la a doua. Nu e bine? Da. 7 ori 10 la a doua plus 3 ori 10 la a întâia, dacă vrei îl pui și pe așa, plus 4 ori 1. Da. Dar în loc de 1 poți să spun 10 la 0. Da. 4 ori 10 la 0. Da? 4 ori 10 la 0. Mai vedem alt număr. Ce interesant este că 731 nu se scrie 7 ori 10 la 2 plus 3 ori 10 la 3. Scrie 7, 3 și 4. 7, 3 și 4. Și sunt restul la adăugăm 0, da, pentru că din 700, da, la, la 3, de la 300, la 30, la 30, 30 și 1 de la unități. Da, într-un fel tot de la 700, de la ultimul. Da, sigur că da, sigur că da. Deci, iată, vreau să vă spun că 734 este scris ca o sumă de putere a 10. Număr. Orice număr. Orice număr pe care l-am învățat noi până în momentul de față, așa se scrie. Hai să scriu așa. 4957. 4957 s-a scrie. Avem timp. Avem timp să facem lecția. Nu plecăm de aici. Stăm până la 12 noapte și facem tema. Deci 700... Vreau să vă spun așa o chestie atât de frumoasă, încât nu mă pot despărți. Nu pot. Dați-mi două palme și mai bine suport decât să trec mai departe. Deci 4957, cum poate fi scris? Ca 4... Ori 1000. Ori 4 ori 1000. Plus 9 ori 100. 9 ori 100. Plus 5 ori 10. Da. Plus 7. 7, 7 nu? 7 ori 7 ori 1. Da, 7 ori 1. Da? Pentru că tăiem 0. Așa. Și egal cu 4 ori... 4 ori 1000 am spus, nu? Da, 4 ori 1000. Dar în loc de 1000 cât să spun? 10 la? 10 la... 10. 10 la a treia. Cât e 0 ori am? Da. 10 ori 10 ori 10. Da? 4 ori 10 la a treia plus 9 ori în loc de 100? 10. 10 la? A doua. A doua, că-s 2 0 ori, da? 10 la a doua. 5 ori 10 întâi, plus 7 ori 10 la 0.
7, 10 la 0. Adică într-un fel de 3, 2, 1, 0. Asta sunt puterile lui 10 descrescând de, da? Deci, poate și noi... fie numere din ce în ce mai mare doar până la 9. Ce anume? De la 3, 2, 1, 0. O, nu, poți fi foarte mare. Când e un număr mare cu multe, 10, cu multe cifre, da, apare o cifră aici în față, da, înmulțit cu 10 la. Da. 10 la 20. Dar numai că cifrele astea, 9, 4, 5, 7, sunt toate până la 9. Da. Nu o să vedeți aici în față o cifră de tipul 12. 12. Deci toate sunt numai până în 9. Că dacă ar fi 10, s-ar duce aici 10 la 3 ori 10. Și dincolo de acesta, de exemplu, este 9 ori 10 la 2, putem face și alt număr sau puteri tot așa până în 9. Deci ăștia se cheamă coeficienți, da? Da. Sunt resturi de împărțiri la 10. La împărțirea la 10 nu poți să ai resturi mai mari de 10. Da. Resturile sunt numai până în 10. Când împarți la 10, da, restul trebuie să fie mai mic decât împărțitorul, da, nu? Deci, cifrele pe care le-am adoptat cu toții, descrierea numerelor în baza 10, e vorba de restul împărțit la 10. Am povestit eu într-un film al meu, în primul meu film, când o să vă duceți pe Prof Online, și sunt acolo acum pe la Prof Online, la video matematica, sunt vreo aproape 700 de lecții. Dar prima lecție, dacă defilați așa frumos, prima lecție se numește așa, numere. Și m-am gândit eu acolo, cum s-o fi făcut la începutul, la început de tot, cum au fost introduse cifrele astea. Cum i-au venit în cap? N-am citit nicăieri. Deci n-am citit nicăieri asta. Dar mi-am gândit așa, de că atunci când Dumnezeu rânduit, i-a apărut omul pe pământ și când așa, el la început era păstor. Și avea, i-a dat Dumnezeu și se păla pas cu oile pe acolo, în sfârșit. Și unul stătea pe un deal și altul pe alt deal și spunea, băi, Ioane, băi, sau cum s-o fi chemat, eu nu știu, Ioan sau Vasile sau cum ar fi. Da. Băi, eu am mai mult oi decât tine. Și al, bă, dar e mai mare stâna mea. Băi, hai să le comparăm. Și le era greu să ia. O ai, o ai, o ai, o ai. Ați înțeles? Adică se compare, se ia de cap câte o ai așa pe rând, una dintr-o stână, una dintr-o stână. Și dacă... În grupe? Așa. Și m-am gândit că probabil o să mai strice, e greu așa, hai să facem grupulețe. Și-au făcut eu un grupuleț așa, cam cât au putut ei să le cuprindă cu privirea și să le gândească. Și-au zis 10. Nu 10, nu 10. Grupul ăsta, și tu faci la fel, tot un grup de ăsta. Și în loc să dea câte un oaie de o parte din stână, dădea câte un grup de ăsta. Da. Grup, grup. Și la sfârșit, tot din grupe de acestea, rămâneau ori 2 oi, ori 3 oi, ori 4 oi, ori 5 oi. Și dacă a rămas unul, o zis, hai să simbolizăm cu ceva. Că a rămas una singură. Și atunci, o singură oaie o simbolizată cu așa. Așa o gânditere. Dacă au rămas două oi, la grupele de câte 10, au zis, hai cu asta pentru două oi, cu simbolul ăsta. Turmul cu 3, cu 4, deci au făcut, o reprezentat. Pentru ce? Pentru un simbol. Prin simbol care să nu semene cu celălalt. Și așa au apărut cifrele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dar nu, atât. Deci nu se poate... N-au imediat și 0. 0 când nu a dat nimic. Deci când nu a dat nimic la împărțire și au fost stânile egale, da, înseamnă că... Da, dar cum era logic, punea 1 cu 0, 1 cu 1, 1 cu 2, 1 mai cu 3. Târziu, mai târziu când s-au făcut 10, 20, 30 și au vorbit. Deci, au zis, băi, dar 10 asta, grupa asta, cum să o reprezentăm? 1, 1 și cu 0. Da. Așa, două grupe de ce? Două și cu 0. Și așa mai departe, ușor, ușor s-a dat drumul. Acum, v-am spus povestea asta, pentru că noi tot timpul când judecăm un număr, când îl vedem, când luăm legătura cu un număr, de până la etapa asta, în clasa 5-a, nu îl vedem decât în baza 10. Adică restul împărțirii la 10, nu vedem alte cifre aici. Da.
4, 9, 5, 7, da? Așa vedem un număr, numai în baza 10. Când zicem așa, A, B, C număr, noi înțelegem că A, B, C sunt cifre de la 0 începând, nu, până la 9. Nu pot să fie un alt simbol acolo. Deci avem imediat în minte. Deci, de fapt, sunt restul împărțiri la 10. Deci orice număr în baza 10 este scris așa, cum le vedem aici. Deci corect ar fi să spunem baza 10 aici. Deci pe 4957 să indicăm că totul a fost scris în baza 10 cu puterea lui 10. 4 ori 10 la 3 plus 9, iată 4 ori 10, la câte cifre urmează el după 4? Deci după 4 cine urmează? Câte? 10 la câte? 1, 2, 3. 10 la 3. Plus 9 ori. 10 la 2. 2 0 ori. 10 la 2. Plus 5 ori. 10 la 1. Plus 7 ori. 10 la 0. Scrieți-mi voi acum numărul următor. Repede, deodată, în baza 2. În baza 10, pardon. În baza 10. Este egal cu 9 ori 10 la câta? 10 la a 4-a. A 4-a, că după 9 sunt 4 cifre, da? Da. 9 ori 10 la a 4-a plus 3 ori 10 la câta, Stefania? 3 ori 10 la a 3-a. 3 ori 10 la a 3-a, foarte bine. Plus 4 ori 10 la câta, Cristina? Plus 4 ori 10 la a 2-a. Așa. Așa. Plus 5 ori 10 la a 1-a. Așa. Plus 7 ori 10 la puterea 0. Plus 7 ori 0. 7 ori 10 la puterea 0. Deci vă rog să vedeți lecția aceea, că am compus într-un moment de inspirație mult mai frumos decât acum, am spus-o acum. Deci vă duceți în șirul lecțiilor respective și vă duceți chiar la prima lecție. Să nu putem să scrie prima lecție, ne apare. Lecția numărul 1 de acolo, cred că poate. Lecția numărul 1, numere. Da. Cam așa ceva e scris acolo. Dar ca să vă apară deodată, ca să nu defilați voi prin toată structura aceea. Da. Da? Bun. Dar și dacă vă duceți și așa cum spui, scrieți acolo să vedeți că vă apare prima lecție. Așa. Dacă nu vă duci, nu vă apare, faceți așa cum v-am sfătuit eu odată. Da. Da? Și ce vă rog, să citiți și comentariile. Deci cei care au văzut lecția asta, i-au văzut de câteva zeci de mii de ori. De mulți care le-au văzut. Sunt în țară așa. Și nu numai în țară, și în exterior. Ei bine, au lăsat și câte un comentariu. Citiți comentariile acolo. Vreo 30 ceva de comentarii. Nu sunt puține față de altele și nu sunt atât de multe față de câți au văzut. Unii au lăsat comentarii, alții nu au lăsat comentarii. Dar citiți și comentarii să vedeți câtă bucurie au sufletele lor cei care au dat peste Proforma și cât de încântați sunt că există Proforma. Și acum, ce vreau să vă spun? Vreau să mai scrieți încă un număr. Vreau să spun așa, 9003, scrieți-l și pe ăsta, cu putere lui 10. Cine vrea? Cine spune? Eu. Te rog. 9 ori 10 la 3-a, plus 0 ori 10 la 2-a. Excelent! 0 ori 10 la 3-a. Foarte bine! 0 ori 10. 3 ori 10 la puterea 0. Plus 3 ori 10 la 0. Excelent! La 0. Și vă vreau și pe Ștefania. 7030 și 1. Egal cu? Egal cu 7 ori 10 la a 3-a. Așa. Plus 0 ori 10 la a 2-a. Așa. Plus 3 ori 10 la a 3-a. Așa. Plus 1 ori 10 la putere 0. 3 ori 10 la a 3-a, da? Plus? Plus 1 ori 10 la 1 ori 10 la 0, da? 1 ori 10 la 0.
fetelor, hai să mă duc la 31. Ia să scriu pe 31. 31 este egal cu... Uitați-l ca puterea lui 2. 2 la 4. Da? Deci scrie 31 egal cu 2 la 4. Așa, 2 la 4. Plus cât este acolo? Plus 2 la 3. Plus 2 la 3. Stefania, e bine? 2 la 4, plus 2 la 3, plus 2 la 2, plus 2 la 1, plus 2 la 0, parcă este scris, nu? 2 la 4, 2 la 5, 3, 2 la 2, 2 la 1, 2 la 0. E cam mai departe cu 1 ori 2 la a 4, deci 1 ori 2 la a 4, plus 1 ori 2 la a 3, plus 1 ori 2 la a 2, plus 1 ori 2 la a 1, plus 1 ori 2 la 0. Nu-i bine? Păi 1 ori ce face același număr. Și atunci, numărul mai de, numărul de sus, 31, care este scris așa, 3 ori 10 la a 1, plus 1 ori 10 la 0 este în baza 10, că este exponent cu puterea lui 10. Deci 31, care e scris 3 ori 10 la 1 plus 1 ori 10 la 0, este în baza 10, cu puterea lui 10. Dar numărul ăsta are, cum îl putem scrie noi așa? Cum îl putem scrie numărul acesta care e cu puterea lui 2? Folosim coeficienții de aici. 1, 1, 1, 1, 1. Factor comun? Nu? Nu. Deci ca să-l scriu, voi folosi cifrele 1, 1, 1, 1, 1, atât. Și scriu 1, 1, 1, 1. De câte ori? 1, 2, 3, 4, 5. Și pun baza 2. Și înțeleg că este 31 în baza 2. Deci, dacă avem 41? Dacă avem 41, îl scriem altfel. Dar tot cu 1 și... numai cu 1 și cu 0. Că nu avem alte cifre. Restul împărțirii lui unui număr la, 2, restul împărțirii lui unui număr la 2, sunt 0 sau 1. Da. Și noi am avut 1, 1, 1, 1, 1. Dacă deci, 41, dă 0, 0, 0, 0. Nu știu că da. Dar cert este un lucru. Vreau să înțelegeți așa. Dacă vedeți cârdul ăsta, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 1. Cârdul ăsta, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 1, este egal cu 1 ori 2 la, câte cifre sunt de după ăsta? 2, 4, 6. 2 la 6. 1 ori 2 la 6. Și deci, deci am luat cu baza 2? Da. Fiindcă am numai cifrele 1 și 1, 1, 1, 0, 1, 2. Și corect, autorul trebuie să spună și un 2 aici. Deci indice că în baza 2 trebuie să-l vedem. Da? Și vine 1 ori 2 la, cât am zis? 2 la 6. Plus 1 ori 2 la 5. Așa. Plus 1 ori 2 la plus, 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 plus. A, plus 0. 0 ori 2 la 4. Plus 1 ori 2 la 3. Plus 1 ori 2 la 2. Plus 0 ori 2 la 1. Plus 1 ori 2 la 0. 1 ori 2 la 0. Așa asta este scrierea numărului cu cârdul ăsta de 1. Ia. Și vrem să-l aflăm în baza 10 acum. Cum arată? Egal cu 2 la 6, știți cât face? Acum ne ducem spre baza 10. Să aflăm numărul acela. 2 la 10, 2 la 6, 2 la 4, 16, 2 la 5, 32 și 2 la 6, 64. Deci vine 64. Mai spun 1 la 64, n-ai rost. Plus 2 la 5, 32, da? 64, da. Plus 32. 2 la 4, 16. Plus 0, 16, da?
0 ori 16 plus 1 ori 2 la a 3-a. Nu scriem 1? Nu-l mai scriem. Dacă nu, da, 0 trebuia scris, că 0, mulțumim cu ceva, face 0, da? Plus 2 la a 3-a, adică plus 8, plus 2 la a 2-a, care face plus 4, plus 0 ori 2 și plus 1 ori 1. Că 2 la 0 face 1, nu? Ia să vedem ce număr am. 64 și cu 32 face cât? 97. 107 și cu 6 113. Ia să vedem. Încă o dată, 64 și cu 32 face? 96. 96? 96. Da? 96. Și cu 1 de aici, 96 și cu 1, și cu 10, 106 și cu 6, 96, 106, 112 vine. Dacă nu, hai să luăm deoparte. Vreți să le luăm de așa, să le punem asupra alta? 64, 32, 16, 8 și cu 4, face 12, așa, și... Dar de ce am zis și 16 ăsta? Pe 0, 16 cât face? Asta mă gândeam. Păi dar ce atât de cu mine? Cum 0, 16 face 16? Cum să fac 16? 0. Deci 64 și 32. Păi că dumneavoastră a spus că e 10 și de aia. Nu, nu, e 0. Păi e 0, dar dumneavoastră a spus din gură 10. Așa am pronunțat. Prost am pronunțat. Să nu mai fac prostii de astea, da? Să spun ce trebuie, că e 0 ori 16, da? Da. Și 8. E 2 la 3 aici, ori 1, 8, plus 4 ori 1, 4, 0 care dispare și 1. Deci, la 64, adun 32, adun 8 și cu 4, 12, și cu 1, 12 și cu 1, 13. 13. Deci m-am dat un 13. Și cât face calculul ăsta? 109. Deci face 6 și cu 3, 9. 109. 1 și cu 3, 4 și 109. Perfect. Deci numărul 109, numărul 109, îi de, în baza care? În baza 10. Deci spunem așa. Scriem în felul următor. O 109 în baza 10 este de fapt 2 de 1, un 0, iar 2 de 1, un 0 și un 1 în baza 2. Deci numărul 109 în baza 10 e 1, 1, 0, 1, 1, 0, 1 în baza 2. Deci se poate lucra și în baza 2. Dar numai cu cifre, deci este 1, 1, 0, 1, 0, 0, 1. Știți de ce v-am spus așa? Că voi ați avut, mi-ați cerut aici pe 31 să scriu în baza 2. Cu puterea lui 2. 31 știți cât înseamnă în baza 2? Uitați că l-am pe aici. 1, 1, 1, 1, 1. 4 de 1, 5 de 1, da? Înseamnă 31. Deci 31, care știm noi, baza 10, în baza 2 se scrie așa, 1, 1, 1, 1, 1, de 5 ori. Și am pus eu 2 ca să înțelegem că e în baza 2. De ce așezi lucrul pe povestitor? N-am avut ce face. Răspunsul este următor. Când apăsați pe la calculator pe tastele, la telefon, oriunde apăsați voi, și vă afișează 109, de fapt, nu asta se întâmplă. Se întâmplă să apară la momentul care apăsați pe tastele 100, 109 și tastați 109, calculatorul înțelege așa, 1, 1, 1, 1, 1, de 5 ori. El înțelege tot în baza 2. El nu știe altfel. Toată informația în calculator circulă numai cu 1 și 0, 1 și 0, cârduri. De 1 și 0, 1 și 0. Și de ce așa? Pentru că cu 1 și 0 se poate comunica.
mai cu 1 și 0, pentru că s-a gândit așa. Printr-un conductor, printr-un fir, putem surprinde două situații. Trece curentul electric și nu trece. Când trece, îi asociem 1 și când nu trece, îi asociem 0. Și trebuie să vă închipuiți 2, 4, 5 fire, 5 fire pe care au trecut curent electric. Și cele 5 fire când au trecut curent electric, calculatorul înțelege că de fapt e 31. Și el afișează, se cheamă niște punctulețe mici, pixel se cheamă aceea, ecranul împărțit în punctulețe mici. Și el aprinde niște beculețe, care desenează pe 31, conform acestui mesaj. Când a trecut prin 5 fire curentul electric, a înțeles să aprindă beculețe, setul ăla de beculețe. Și noi vedem cu ochiul nostru 31. Deci, a nu se înțelege când scriu mama, la calculator, nu funge mama prin fire. Da. Nu, fug cârturi de 0101. Adică se asociază grupurile acestea de 0101 care înseamnă că aprind pe monitor niște beculețe și noi vedem mama. Dar așa se circulă. Iată că matematica e fantastică. Matematica stă la baza tot ce s-a întâmplat cu informatica asta. Deci oamenii au plecat de la chestia asta, că orice număr se poate reprezenta în baza 2. Iar în baza 2 înseamnă numai grupe de 0 și 1. 0 și 1. Se cheamă biți. Ați auzit că eu am un calculator de nu știu cât mega. Da, da? Am auzit așa vorbindu-se. E asta înseamnă că sunt multe asocieri de astea. Acum nu mai vedem firele acelea. La început un calculator era cât un bloc de ăla de 20 de etaj. Așa, de atâta de multe fire trebuiau acolo. Dar pe urmă au apărut circuitele integrate, sau tehnica au mers foarte rapid și atunci el a devenit din ce în ce mai mic. De aceea vedem tabletă, vedem tot felul de lucruri așa, care nu puteau fi anticipate în trecut. Abia acum lucrurile nu... Și din ce în ce sunt mai mult, mai spre vârf. Fetelor, v-am spus chestia asta vouă, da, te rog, vouă și tuturor celor care ne urmăresc acum. La baza informaticii, știința asta de a dezvolta, să spunem, partea ascunsă a lucrurilor. Cum să îți explic eu, Cristina? Vezi, nu trebuie să înțelegem calculatorul ca pe o minune, ci el este rodul muncii de generații de oameni care au perfecționat de la o zi la alta și au ajuns la un nivel foarte înalt. Tu, acum, Cristina, trebuie să înțelegi un lucru. În timpul cel mai scurt cu putință, o iei de la zero, afli acum cum se scrie un număr în baza 2, da? Și trebuie să ajungi în scurt timp, în jur de 30 ceva de ani când ajungi, și să fii capabil să preiei ștafeta și să te duci mai sus cu știința asta, cu dezvoltarea. Asta e marea problemă. Vezi? O luăm totdeauna tot de la zero. Când copilul s-a născut, nu știe nimic matematică. Nu știe absolut nimic, da? El trebuie, săracul, bietul de el, ce sarcină uriașă stă pe umerii lui. Că în scurt timp trebuie să învețe să vorbească, să meargă, să mănânce, să alege, să învețe la școală, să înceapă să vadă ce înseamnă cu puterile. Vorbeam de Cristina Ștefania, de sarcina imensă pe care are un copil de când s-a născut. Deci el, în scurt timp, trebuie să învețe. Să mănânce, să meargă, să alerge, să vorbească, da? După care, trebuie să învețe scria unui număr în baza 2, ca să înțeleagă fenomenul, să înțeleagă fenomenul de la calculatoare, că de acum îl sufocă din ce în ce mai mult. Vedeți, sunt atâtea lucruri, vedem ceasuri electronice,
Apropo de asta, dacă veți intra pe Profil Online, veți vedea acolo un lucru. Unde, la ce lucrează foștii mei olimpici. Da? Deci foștii mei olimpici sunt acum la Microsoft. Fica mea lucrează chiar în Windows. Deci, și o întrebam pe ea. Windows, știți, este sistem de operare pentru calculatoare deja. Ați auzit? Fără sistemul acela nu se poate, calculatorul nu pornește. Nu. Dacă constructorul a terminat de făcut calculatorul și îl băgăm în priză, e o cutie. Nu apare nimic. Deci trebuie un program special care să-i dea viață. Acel program este atât de important încât începe să se înțeleagă cu tastatura, cu monitorul, cu memoria lui, cu tot. Și așa se cheamă sistem de operare. Ei, acel sistem de operare e perfecționat continuu. Din ce am înțeles de la fi, când sunt de vorbă cu ea, am înțeles că vreo 5.000 de oameni lucrează în continuare pe Windows. Și îl întrebam, dar ce mai faci în metat? Ce mai faci? Îl perfecționăm continuu ca să cadă viteza toată. În povestea aia. Genele meu lucrează tot la Microsoft, acolo, de așa, și lucrează acum la o brățară care este pusă pe mână ca un ceas. Și ia parametri de funcționare a organismului. Da? Monitorizează diverse comportarea organismului, a efort, la nu știu ce. Da? Deci este la asta lucrează ea. Da? Da? El are o contribuție foarte mare la proiectul ăsta. O contribuție aproape de 30% din ce fac ca soft. Soft înseamnă aceste programe după care calculatorul face treaba. Sau ceasul aceea, brățara aceea. Așa. V-am spus aceste lucruri. Fascinante sunt, pentru că am ocazia acum să vorbesc vouă și tuturor că la baza întregii dezvoltări a informaticii este matematica. Ăla a fost un moment fantastic când oamenii și-au dat seama că pot comunica cu 1101. Asta știau ei, dar ca să transmită tot într-un limbaj de acesta. Și la 112 cum s-a format? 1112 este un număr de telefon ăsta. Da, 112. Da. Dar vezi, nu-i în baza 2 numărul acela, care și pe 2. Ca să fie în baza 2, trebuie să fie un număr numai cu 0 și cu 1. Da, mai mic decât 2. Da, să n-aibă niciun 2. Dacă are și un 2, înseamnă că e în baza 3. Da. Înseamnă că s-a luat altă bază. Dar baza 3 nu mai poate fi, nu mai surprinde situația aceea, cum v-am spus eu. Un întrerupător are două poziții. Închis, deschis. Deschis. Da? Un fir are două situații. Trece curent, nu trece curent. Da. Deci din cauza asta baza 2 este preferată. Da? Din cauza asta. Deci asta e șmecheria. Și acum, de unde mai vine mie ideea să mă apuc eu de povestea asta cu voi acum? Care a fost misterul? Când am văzut că pe 31 mi-a zis să scriu o sumă de putere, atunci am zis, nu se poate, nu pot trece mai departe. Am spus, îmi dați două palme, le suport. Dar nu trec mai departe, pentru că am avut șansa să vă vorbesc descrierea practică al numărului 31 în baza 2. El fiind un cârt de câți de 1 format? De 5 de 1. 1, 1, 1, 1 de 5, da? 1 după altul de 5 ori. Nu este 1 ori 1 ori 1 ori 1. Atenție! Este 1, 1, 1, 1, încât primul 1 e urmat de 2 la putere, e mulțit cu 2 la puterea a 4-a. Al doilea 1 înseamnă, acesta 1 e mulțit cu 2 la puterea 1, 2, 3. Dar e în baza 10. Deci în baza 10 nu poți spune, nu trebuie să faci distinții. Da. În baza 10 era altă treabă, în baza 2 este așa. 1, 1, 1, 1, 1, de 5 ori pronunț, și să subînțelegi că e 31 în limbajul, în baza 10. Da? Dar să mai continuăm. M-ai întrebat de 41. Cum mă reprezintă pe 41 și pe un trec la lecție? Da? Pe 41, cum să reprezentăm în baza
2, în baza 2. 41 este în baza 10 când îl pronunțăm, nu? La. Ce înseamnă 41? 41 este egal cu 4 ori 10 la 1 plus 1 ori 10 la 0. Asta înseamnă 41. În baza 10 pe care, în care am lucrat încă din clasa 1. Da? Încă din clasa 1 s-a lucrat în baza 10. Acum este un moment foarte frumos încât putem trece din baza 10 în baza 2. Da? Ce zice? 41 e egal cu cel mai apropiat număr de 41 încât să fie 2 la. Cel mai apropiat e 32. 2 la 6. 2 la 6, da? 2 la 4, nu, 2 la 5. 2 la 4, 16. Hai să le scriem așa ușor, să avem o corespondență. Deci, să spunem, 2 la a doua înseamnă de sub 4, da? 2 la a doua, 4. 2 la a treia înseamnă 8. 2 la a patra înseamnă 16. 2 la a cincea înseamnă 32. 2 la a șasea înseamnă 64. 2 la a șaptea înseamnă 100, dublu, adică 64, 128. Da? 2 la a opta înseamnă dublu lui 128. 256. 2 ori 8, 16, 2 ori 2, 4, 1, 5, 256. 2 la 9 fac cât face acolo. 256 ori 2. 2 ori 6, 12, 2 ori 5, 10, 500. 506? Nu, ia să vedeți. Deci, 512. Deci, 256 ori 2, da? Nu cred. Deci, 512. 512. Deci, scriem și în lățime. 10 și 11. Da? 5 ori 11. 512. Deci, 2 la cât am? 2 la 9. 2 la 9, 512. Și 2 la 10. 2 la 10 înseamnă 1024. 1024. Să-i lăsăm așa. Și acum, 41. Ne uităm repede în tabel, 41, 2 la 5, bine, da? Deci zicem, care înseamnă că 2 la 5, 2, 32, plus, până la 41 cât mai am? Scad din 32, din 41 pe 32 și face cât? 19, da? Plus 19. Egal mai departe, 32 îl scriu acum ca fiind 2 la 5 ani, plus. De ce nu puteam să-l scriem din prima dată? Puteam să-l scriem, acum. Dar am lăsat ca să vadă 32 și cu 19, că fac 41, da? Și puteam să zicem 2 la 5 ani, plus 19. 19, acum la rândul lui, vedem cine e cel mai apropiat de 19 ca puterea lui... 2 la 4. 2 la 4. Deci, 16, ca să înțeleagă toți copiii, 16 înseamnă plus 3, nu? Și egal cu. Pe 16 îl vom scrie, deci zicem egal cu 2 la 5 ani, plus 2 la 4, care e 16, plus 3. Pe 3 îl scriem acum ca cel mai apropiat cu puterea lui 2. 2 la 1. 2 la 1. Da. Deci egal mai departe cu 2 la 5, plus 2 la 4, plus 1, 2 la 1, plus 2 la 1, și plus 1. Că 2 la 1 face, cât face 2 la 1? 2. 2 la 1 face 2, plus 1, care îi poți să scrii ca 2 la 0. Da. Deci egal mai departe cu 2 la 5, plus 2 la 4, plus 2 la 1, plus 2 la 0. Care, acum poate fi scris așa. 1 ori 2 la 5. 1 ori 2 la 5. 1 ori 2 la 5, e bine, nu? Care e tot 2 la 5. Da. Plus 1 ori 2 la 4. Plus 0 ori 2 la 3, ca să-i avem pe toți. Plus 0 ori 2 la 3. Plus 0 ori 2 la 2. Să-i avem pe toți în ordine descrescând. Da? 0 ori 2 la 2. 1 ori 2 la 1.
plus 1 ori 2 la 0. Deci, fix a plecat de la 2 la 5. Pe 2 la 4 l-am avut, dar pe 2 la 3 nu. Și atunci 0 ori 2 la 3, 0 ori 2 la 2, 1 ori 2 la 1, 1 ori 2 la 0. Și atunci el se scrie așa. Se scrie numai coeficienții. 1, 1, 0, 0, 1, 1. Deci 1, 1, 0, 0, 1, 1. Și se indică baza 2. 1, 1, 0, 0, 1, 1. Înseamnă 41. M-ai întrebat tu, Cristina, cum se scrie 41? Răspunsul, 41 se scrie așa. Dar 31, Cristina, cum se scrie 31? 31 se scrie 1, 1, 1, 1, 2. De câte ori 1, 1, 1? De 5 ori. Deci 1, 1, 1, 1, 1 de 5 ori. Dar 41? 1, 1, 0, 0, 1, 1. Așa. Deci se scrie cu 6 poziții. Cu 6. Adică am adăugat 2 și am tăiat într-un fel din 31. 1. Nu știu cum a ieșit, dar nu a ieșit clar așa. Când la 41 l-am căutat cel mai aproape de puterea respectivă, da? Ei, și în felul ăsta am scris pe 41, pe 31. Hai să scrim pe 75. Să scrim pe 75 ca un număr cu numai cu 01, 01, adică cu baza 2. 75, să scrim în baza 2. Dacă m-ai schimbat camera. Dacă m-ai schimbat, s-a dus oare o oră? Cred că s-a tot dus. Ia să vedem. Da, ai dreptate.